PNL-ul nu e. Contează cine și cât votează. Ba da, cine numără voturile. Dacă aș fi ascultat, nu, fiți amabil, să fie trei voturi. Suveranitate! Că ați venit să demonstrați astăzi, se transmiteți edilului Turzii, domnului primar, că în Turda statuia lui Avram Iancu trebuie să stea în piața principală a orașului. Ca întotdeauna când deschidem manifestările noastre la Societatea Avram Iancu, le începem cu imnul Societății Avram Iancu. Așa că am să vă rog încă o dată să cântăm cu toții imnul Societății Avram Iancu. Dacă numele poți să-l pus. Mulților noi am venit, unde Iancu a trăit. Haideți în față, Mulților noi am venit, unde Iancu a trăit. Haideți în față, Iubiță de eroi, de mare eroi, și luptători de frunte suntem noi. rămâneți jos, rămâneți jos. Care vorbesc, dacă voi vă Rămâneți jos, rămâneți acolo. Să mergem în față, nu în spate. Nu vă De ce vă dispersați? A zis să mergem în fața. Păi am niște oameni care trebuie să organizeze. Vă rog să treceți la locul vostru. Și ce dacă e în spate? Suntem lângă Avram Iancu. Vrei să mă urc pe grămada aia? măcar în lateral. Nici măcar în lateral. Aici facem careul. Da, lateralul ăsta, corect. Haideți. Poftiți? Lateral aici. Și nu mai așteptați indicații. Nu mai faceți de capul dumneavoastră. Treceți aici. Coborâți de pe soclu.
Nu, tocmai ne organizăm, nu ne certăm. Deci, putem să mai cântăm o dată imnul societății Avrameancu? Cred că întotdeauna este minunat imnul ăsta. Hai, cu toată lumea! Te rog, coboară. Te rog, coboară. În țara morților noi am venit, unde Iancu a trăit. În țara morților noi am venit, unde Iancu a trăit. Face-mă lângă statuie. Și tu rămâi aici cu mine că trebuie să vorbești, o să-ți dau. Ia-mă aici, în linie. Haideți aici! Lateral! Dai jos, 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 nu mai! Știi care e cuvântul? Hai, hai! Vă rog frumos, coborâți. Numai cameraman. Hai, merge portavocea. Hai și ia-o. Și ajută-mă, vii aici lângă mine. Au fost așteptate de dușmani, Orea Cloșca și Crișan. Unde au fost așteptate de dușmani, Orea Cloșca și Crișan. Căci luptători de frunte suntem noi, și viță de eroi, de bravi eroi, căci luptători de frunte suntem noi, și viță de eroi. Da, vă mulțumesc. Încet, încet ne organizăm. Asta este, nu suntem obișnuiți așa cu marșurile, suntem obișnuiți mai mult să mergem, să ne comemorăm, să ne cinstim eroii, nu să protestăm, pentru că niște autorități, niște edili prea grăbiți să se modernizeze, să se europenizeze, încearcă să ne scoată eroii din piesele centrale ale orașelor. Și ca un făcut, într-un oraș al țării și al Transilvaniei, se ridică statui. Iosif al II-lea emis decretul de bună concibilitate, adică să intre în Sibiu, Hermannstadt,
în Brașov, Kronstadt, în Sighișoara, Salzburg și aici în Turda, românii n-aveau drept să intre în Turda. O rușine pe care românii au înlăturat-o. Nu se poate să fie scos din centrul Turcii sub nicio formă avramească. Să fie foarte clar. Eu nu știu cum i-a trecut domnului primar Matei Cristian această idee și mai ales consilierilor lui. Nu acceptăm sub nicio formă, să fie foarte clar. Și noi avem câștig de cauză, o să vă spună domnul președinte, pentru că nu a procedat corect, cinstit și deschis pe față de cetățenii municipiului Turda. A manevrat totul prin umbră și fără să aducă la cunoștința municipalității, a cetățenilor, așa cum trebuia să facă. Nu a făcut. Avem documente foarte, foarte multe împotriva domniei sale. Nu acceptăm sub nicio formă. Și, încă o dată, nu cerem noi destituirea, să se destituie specială. Atât, nu cedăm. Dar nu putem această Băieții de la Clujul Noi. Alex, să-i mai dai cuvântul la picior. Așa, românii au terminat. care apăra limba română 22 de ani, s-a îndrăznit în Viena, din Pesta, nu era la Pesta, să facă aceste rușine, rușine, La 150 de ani de la moartea eroului național Avram Iancu, este datoria noastră de urmași și trăitori ai idealului său, acela de a fi stăpân pe propriul nostru pământ strămoșesc, să-i cinstim memoria și să le evocăm cum se cuvine, păstrându-l viu în memorie și istorie. În proiectul urbanistic care vizează centrul orașului, urmează ca statuia lui Avram Iancu, simbol al identității românești și al luptei de secole pentru afirmare și unirea tuturor românilor, să fie mutată din zona pietonală vizibilă într-un loc mai bun, conform specialiștilor turdeni, în spatele Bisericii Romano-Catolice Ungurești, departe de ochii cetățenilor din piață. De-a lungul istoriei Transilvaniei românești, mulți eroi și cetățeni români au fost trimiși într-un loc mai bun de către unguri. Horea, Cloșca și Crișan, Baba Novac, martirii de la Ip, Treznea, Moisei și alte zeci de locuri ale memoriei suferinței românești. Deși vremurile când românii erau națiune tolerantă și nu aveau voie încetate, au apus de mult, primăria Turda face de acum, la peste un secol de la schimbarea conducerii maghiare, și românească locurile violiștilor maghiari de eradicarea culturii și istoriei românești din oraș, scoțând simbolul românesc din cetate și în văzul lumii. Nu ne ascundeți istoria după ziduri. Nu așteptăm ca eroul nostru național Avram Iancu să fie ucis și îngropat în uitare de către autoritățile trădătoare. Sau pune pumnul pieptul furtunii, sau pierim. Libertate! Trăiască nostru împreună! Iubirea libertății spune că Avram Iancu suntem toți, că Avram Iancu suntem toți. trăiască Duhul Iancu, trăiască nostru împreună! Iubirea libertății spune că Avram Iancu suntem toți, că Avram Iancu suntem toți! Duhul Iancu! Vă mulțumim pentru acest mesaj, dar vă rog să nu uitați că Societatea Culturală Patriotică Avram Iancu Bravo! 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 Unitate! Încă o dată vă mulțumim că sunteți alături de noi și vă mulțumim pentru momentul pe care l-ați susținut acum. În minutele următoare
am să o invit la microfon pe președinta Societății Astra Carei, doamna Daniela Ciuta, venită tocmai de la Carei. Domnia sa este obișnuită cu luptele cu autoritățile pentru a păstra semnele identitare românești în orașul Carei. Așa că vă rog să o primiți cu aplauze și să o urmăriți cu atenție, pentru că veți avea ceva de învățat și vom avea cu toți ceva de învățat, cum trebuie să luptăm ca să ne apărăm identitatea. Trăiască Duhul lui Iancu! Trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Trăiască, trăiască, trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Și nu e român omul care în viață, odată măcar, într-un ceas minunat, pe sine privindu-se parcă în față, lui Iancu Avram nu i s-a închinat. Tu, Iancule Sfânt, mi-ai purtat idealul, la Turda am venit, fiii tăi ce te cinstesc, lui Iancu închinare, trăiască Ardealul, trăiască întregul pământ românesc. Trăiască, trăiască, trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Trăiască, trăiască, trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Vorbesc în numele Asociației Astra, cea mai veche asociație culturală românească, înființată în 1861, după lungi lupte. Existența ei îi se datorează lui Avram Iancu. Puțină lume știe, dar Iancu Avram a spus că după ce vor înceta bătăliile și sunetul săbiilor, bătălia se va duce pe câmpul culturii. Și așa a fost. Tot ce a câștigat el, în toată viața lui, toată averea sa, a investit-o pentru a înființa această societate. Și iată că în 1861 ia ființa Asociațiunea Astra. Îi datorăm însăși existența. Lui Avram Iancu îi datorăm libertatea de a fi români în țara noastră. Dar mulți au uitat aceasta. Au ajuns pe funcții și au uitat că fac parte din neamul românesc și au trădat. Și datorită acestor trădări ne aflăm astăzi aici. Statuia marelui erou național Avram Iancu se vrea a fi relocată, adică mutată. Dar noi n-am primit țara la vamă, suntem cu munții de-o seamă. Avram Iancu în grai grăiește și vorbește românește. Va trebui să învățăm să ne apărăm toate valorile. La Oradea s-a mutat statuia lui Mihai Viteazu pentru că românii n-au ieșit în stradă. Aceasta este soluția. Protestul, nu ne-a mai rămas altceva. Conducătorii noștri au uitat că aparțin neamului românesc. Va trebui să ieșim, dată măcar, într-un ceas minunat, pe sine privindu-se parcă în față, lui Iancu Avram nu i s-a închinat. Tu, Iancule Sfânt, mi-ai purtat idealul, la Turda am venit, fiii tăi ce te cinstesc, lui Iancu închinare, trăiască Ardealul, trăiască întregul pământ românesc. Trăiască, trăiască, trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Trăiască, trăiască, trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Vorbesc în numele Asociației Astra, cea mai veche asociație culturală românească, înființată în 1861, după lungi lupte. Existența ei îi se datorează lui Avram Iancu. Puțină lume știe, dar Iancu Avram a spus că după ce vor înceta bătăliile și sunetul săbiilor, bătălia se va duce pe câmpul culturii. Și așa a fost. Tot ce a câștigat el, în toată viața lui, toată averea sa, a investit-o pentru a înființa această societate. Și iată că în 1861 ia ființa Asociațiunea Astra. Îi datorăm însăși existența.
Lui Avram Iancu îi datorăm libertatea de a fi români în țara noastră. Dar mulți au uitat aceasta. Au ajuns pe funcții și au uitat că fac parte din neamul românesc și au trădat. Și datorită acestor trădări ne aflăm astăzi aici. Statuia marelui erou național Avram Iancu se vrea a fi relocată, adică mutată. Dar noi n-am primit țara la vamă, suntem cu munții de-o seamă. Avram Iancu în Grai grăiește și vorbește românește. Va trebui să învățăm să ne apărăm toate valorile. La Oradea s-a mutat statuia lui Mihai Viteazu pentru că românii n-au ieșit în stradă. Aceasta este soluția. Protestul, nu ne-a mai rămas altceva. Conducătorii noștri au uitat că aparțin neamului românesc. Va trebui să ieșim, să fim mai activi, fiecare la locul lui, să acționeze și să ia atitudine. Lancea lui Horea! Totdeauna trebuie să fim uniți, să lăsăm deoparte orgolii și să fim uniți. Toate asociațiile românești trebuie să-și dea mână cu mână. Nu avem altă soluție. Repet, să lăsăm deoparte orgoliile, să ne adunăm, să fim împreună mereu și să luăm atitudine. Trăiască Duhul lui Iancu! Trăiască! Trăiască! Trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Trăiască! Trăiască! Trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Societatea cultural-patriotică Avram Iancu a scuturat Gorunul și ne-a chemat aici să fim împreună unii cu alții. Așa că fiți uniți! Doamne ajută! Mulțumesc doamnei Daniela Ciuta, care a venit cu soțul său aici și care se străduie să păstreze statuia lui Avram Iancu în centrul orașului Carei și reușește cu brio acest lucru și luptă mereu pentru ca însemnele românității în orașul Carei să dăinuie, să nu fie năpădite de buruieni, nici acoperite de verdeață, ci să strălucească în plenitudinea orașului Carei. Vă mulțumesc, doamna Daniela Ciuta. Îl invit acum la microfon pe cel care luptă de câțiva ani de zile și l-ați văzut la toate manifestările unde românismul a trebuit afirmat. Este și astăzi alături de noi, este președintele Asociației Calea Neamului și se numește Mihai Târnăveanu. Doamne ajută, iubiți frați români! Venim din Covasna și Harghita, din inima țării, din cea mai adâncă rană a României. Venim de acolo de unde ne luptăm cu autoritățile locale ale UDMR-ului. Am venit aici la Turda pentru a ne lupta, iată, cu un român, cu un trădător, și anume cu primarul din Turda. Fraților! Jos trădătorii! Jos trădătorii! Jos trădătorii! Jos trădătorii! Jos trădătorii! Jos trădătorii! Îi cerem, dacă mai are o urmă de bun simț, să vină aici, în centru, și să ne dea explicații pentru ce vrea să-l mute pe Avram Iancu. Să vină primarul! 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 Mai are timp să vină până-i gata meeting-ul, altfel e posibil să mergem noi la el, să-i batem în poartă și să-l întrebăm ce are cu Avram Iancu! Mergem la primar! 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 Ce se întâmplă la Turda, să nu credeți că este o întâmplare. Ce vrea să se întâmple la Turda, să nu credeți că este o întâmplare sau un caz izolat. Străinii care parțial au ocupat această țară cu ajutorul trădătorilor vor să ne înlocuiască simbolurile naționale, vor să ne șteargă de fața pământului reperele identitare.
ne-au furat aurul, ne-au furat grânele, ne-au furat petrolul, ne-au furat pământul, iar acum vor să ne fure eroii. Nu-i lăsăm! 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 Ei știu prea bine că dacă eroii, martirii și sfinții se vor ridica din nou în piepturile și în mințile noastre, vom putea recupera totul. Dacă eroii, martirii și sfinții vor fi vii în conștiința noastră, ne vom lua țara înapoi din ghearele lor. De aceea vor să îndepărteze din centru. De aceea a fost scos Mihai Viteazu de la Oradea, care zace acum în fundul unei curți. De aceea la Oradea, capul lui Mihai Eminescu este închis într-o cușcă de lemn. De aceea, la Valea Uzului, vor să ne scoată crucile eroilor din morminte. Trădătorii și străinii, apară! Ce părere aveți de ceea ce vrea să facă primăria aici, la Turda? Singura părere, această acțiune care nu este numai în Turda, este în tot Ardeal. Peste tot unde mergi, vezi urme din astea foarte bine gândite, pas cu pas, să câștigă teren și noi stăm foarte nepăsători și ne uităm la ce se întâmplă. Atunci când au vrut să tărâme crucile, a fost în stare 5.000 de oameni să urcăm până în Crăini. Aveți un port foarte frumos, de unde ați venit? Suntem mulți. La Turda Mulțumesc. am venit mai puțin, dar timpul a fost scurt. Cu toate că am venit mai puțin, sunt... Câmpia libertății spune că Abramiancu suntem toți, că Abramiancu suntem toți. Noi suntem români, aici pe veci stăpâni! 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 Trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Trăiască, trăiască, trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Trăiască, trăiască, trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Trăiască, trăiască, trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Trăiască Duhul Iancu, trăiască moțul între moți, câmpia libertății spune că Abramiancu suntem toți, că Abramiancu suntem toți. Moldova, Ardealul și țara românească, trăiască, trăiască, trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească, trăiască, trăiască, trăiască și înflorească. Centru, Iancu în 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 centru, Iancu. Câmpia libertății spune că Abramiancu suntem toți, că Abramiancu suntem toți. Trăiască Duhul lui Iancu, trăiască moțul între moți. Câmpia libertății spune că Abramiancu suntem toți, că Abramiancu suntem toți. Să vină primarul! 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 Jos trădătorii! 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 Spune că Abramiancu suntem toți, că Abramiancu suntem toți! Trăiască Duhul Iancu! Trăiască moțul între moți!
să-ți spune că Avrameancu este tot ca Avrameancu. Mai încoace. Să pot să-mi iau rămas bun de la voi. Ne mai vedem, dar astăzi vreau să vă mulțumesc că ați venit, că ați fost alături de Societatea Avrameancu, dar mai ales că ați fost alături de memoria Crăișorului Avrameancu. Nu trebuie să-i lăsăm să mute statuia. Și ceea ce noi astăzi am făcut este doar prima bătălie. De luni urmează cealaltă bătălie, în instanță. Sculptorul va ataca în instanță, Asociația Avrameancu va ataca în instanță, asociația care apără drepturile de autor va ataca în instanță. Și primarul va trebui să cadă de acord să modifice proiectul, să nu se atingă de statuie sau să nu-l facă și să piardă banii finanțarea pentru proiect. În 13-14 august sunt zilele orașului, când iarăși este un prilej potrivit să strigăm, să arătăm opinia noastră împotriva voinței primarului. Venim! În august! Venim! În august! Venim! Până în august. Săptămâna viitoare este marea sărbătoare de pe Muntele Găina. Iarăși putem acolo, dacă ne organizăm bine, să facem o manifestație separată de spectacolul care se organizează acolo, să ne cântăm cântecele patriotice, să ne adunăm și să trăim în spiritul lui Avrameancu. Să atragem și acolo atenția că la Turda se dorește scoaterea lui Avrameancu din centrul orașului. Și pe urmă ajungem la Țebea, în 10 septembrie. Așa să ne ajute Dumnezeu. O mică sugestie. Nu se poate ajunge, pentru că acum vacanțele judecătorești, nu se poate cumva ajunge la Camera Prezidențială de la Cluj să dea un ordin de oprire a evacuării statuii până se judecă. Asta încercăm. Pentru că trebuie un ordin, se poate da un ordin de blocare, pentru că au tot în august. Asta facem, demersurile astea, de începând de mâine, asta v-am spus. Dacă practic judecata va fi numai în septembrie sau în octombrie și atunci un ordin judecătoresc se poate obține la o cameră de consiliu înainte de proces, că dacă nu ăștia în august profitând că judecătorii plecați o să o scoată. Am înțeles, dar noi mâine deja o contestăm și hotărârea de Consiliul Local la Prefectura Cluj. Dar și la avem termen judecătorie. până miercuri să o putem contesta. În termen de 30 de zile, hotărârea de Consiliul Local poate fi atacată. Luni va fi atacată. Și la judecătorie este Corect. o cameră, este o cameră. Vorbim la care se telefon. Eu acum vreau să-mi iau rămas bun de la voi, să vă mulțumesc mult pentru efortul care l-ați făcut, la aceste așteptările mele. Îi mulțumesc la Mihai Târnăveanu pentru tot ceea ce face și celorlalți colegi care i-am văzut aici și i-am chemat pe scenă. Îmi pare rău că nu i-am putut chema pe toți. Chiar și domnul Punar a dorit să vorbească. Dar pentru că discursul domniei sale întotdeauna are o tentă antisemită și așa mai departe, e mai bine să nu fie, pentru că nu vrem să cădem în altceva, vrem să rămânem în spiritul lui Iancu, care de fapt a dorit pace și n-a dorit războiul. Bun, deci vă mulțumesc încă o dată, vă felicit pentru tot ceea ce ați făcut și vă dau o întâlnire pe Muntele Găina, eu voi fi acolo cu ansamblul folcloric Dor Transilvan, vă dau o întâlnire la zilele Turzii, vă dau